Hai, ce s-a trutat. Delecu che fugo, delecu che fugo. Madani Jonitu, Madani Jonitu. Săracu băiatul, săracu băiatul. Băiatul inimile, băiatul inimile. Veniți acasă, veniți acasă. Ori să-i doma, ori să-i doma. Opa, la pihana. Ăsta-i ursul, am adus, nu știu. Urșurile s-au îmbolnăvit. Eu aș stinge ursul, și la tine a bat gâtul. Și la cât mă cer să moare. Dar mai bine eu duc de bani la repede mergătoare. Și iei din cap, doar din cap, din turbat din cap. Și le iei din chei, tot mai mare neamă de ei. Dar tu noi cu curosule, nimic joacă nu-i de ei. Furduiți în pop de indii, acolo la mă la genunchii. Cealaltă pe somat, se nasă culturat. Asta-i de la Târguneam, asta-i de la Pacat. Raul Săbuștăvă! Băi, eu bola lui Iofim! Băi, eu bola lui Iofim! Asta e lucrura mea! Băi, eu bola lui Iofim! Vrei nu Rodica? Și noi să facem eu o poză. Hai, băi! Bravo! I-am zis ceva? Ia fă și mie. Da. I-am pus la nenea asta aici, nu. Pune la doba acolo la nenea. Pune acolo la nenea. Vreți faci mine? Hai. Hai. Ești urât, nu faci tu, eu și bun. Hai cu una. Deci dacă sunt fugenic, nu? Hai, vreau să fac. Hai, ia, hai.